Frumoși mei berbeci, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna octombrie, să vedem ce mesaje mai aveți de auzit de pe acest canal, bineînțeles. Începem! Bun, după cum știți, această etalare e valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în berbec. Repet întotdeauna pentru că mai sunt persoane care mă mai întreabă câteodată, da? Mă întrebau când nu spuneam acest, când nu accentuam acest detaliu. Așa că începem. Primul mesaj pentru berbeci. Forța, avans și toleranță. La capătul cărților avem detașare, să spunem așa, dezlipire, detașare. Ok, înțeleg aici că unii dintre voi, în viața unora dintre voi, există un soi de haos, să-i spunem așa, unde voi trebuie să vă păstrați centrul, să vă păstrați calmul, ca și cum încercați să vă mențineți sub control, nu știu, instinctul, pentru că berbecul este foarte instinctiv, da? Și calmitatea în mijlocul acestui haos, problemă cu care tu te confrunți. Vei putea să avansezi, ți se spune, însă va trebui să știi întâi să accepti că situația este care este o problemă, este un haos, este, da? Sau o situație haotică. Învață doar să te menții cu capul limpede în mijlocul acestui haos. Încearcă să te detașezi, dar nu să te detașezi de problemă ca și cum nu ar exista, ci detașează-te într-atât încât să nu te afecteze, să nu-ți afecteze, îmi vine să spun, să nu ajungi la nepăsare, ca și cum zicea, nu, dacă nu văd, nu există, nu? Nu genul ăla de detașare, ci acel gen de detașare nu mă lasă afectat de ce se întâmplă în jurul meu. Rămân în centrul ființei mele și accept că în momentul de față ceva se întâmplă în viața mea, ceva ce ori mă agită pe mine, mă face să mă simt, nu știu, ciudat, ori presiunea în jurul meu este atât de mare încât înțeleg că nu pot să controlez, trebuie să accept, să tolerez, cumva. E o perioadă, aș spune, nu este sfârșitul lumii, încearcă să te calmezi pentru că vei reuși să ieși de acolo. Nu că se va termina de la sine, dar probabil că tu vei găsi o ieșire. Aici avem o persoană care a spart un zid și a făcut un pas deja, da? Să depășească acea limită sau limitare. Această imagine este cartea turnului, numărul 16. În tarot 16 este turnul. Poate fi o chestie de în sfârșit mă eliberez de ceva. E vorba de a te elibera probabil dintr-un anumit spațiu constrâns, un spațiu pe care probabil l-ai tolerat destul de mult timp, o mentalitate limitativă sau, nu știu, gânduri limitative, însă se vede un avans. Da, aș spune că este pozitiv ceea ce vedem în principiu. Hai să continuăm alte mesaje pentru berbeci. Probabil că răspunsurile le vei găsi mai târziu sau iluminarea, înțelegerea, să zici, ok, acum văd cum și de ce a trebuit să trec prin această situație strâmtorată sau limitativă, da? Ceva avem de învățat mereu când apare cartea turnului, întotdeauna vine și ne spune, este aha-ul ăla, aha, acum îmi dau seama de ce. Avem doiul de cupe. Unii oameni sunt ca dovleacul pentru condimentul tău. E foarte ciudat acest mesaj, însă știm foarte bine că se referă la faptul că
există o afinitate între tine și alte persoane, ca și cum vei găsi persoana potrivită sau ești cu persoana potrivită sau lângă persoana potrivită și nu neapărat vorbim despre un partener de viață, putem să vorbim despre ești lângă persoana, prietenul sau cel care ți-a produs acest haos, dacă este o persoană, cea care produce un haos în viața ta, este persoana potrivită care să te facă să înveți acea lecție, provocându-ți un haos, că nu învățăm altfel. Din lucruri, din liniște și pace și frumoasă viața, nu învățăm nimic, Doamne, ne devenim leneși, devenim așa, da. Mai departe, 2 de bâte, un alt 2, foarte interesant aici, o chestiune de 2 la voi. Deciziile tale decid viitorul tău, nimic altceva. E o chestiune de decizie aici. În această imagine aveam o persoană așezată așa turcește, să zicem, are pe masă o lumânare și un glob pământesc, aș spune eu, sau nu, da, așa-l văd eu în momentul de față, da, aici pe masă are aceste 2 obiecte. E ca și cum încearcă să găsească o soluție, însă acest glob poate că nu e un glob pământesc, poate că este un... Eu n-am ochelarii la mine acum și mi se pare că are față de glob pământesc, pentru că văd diferite culori, dar poate să fie inclusiv un glob din ăla de vrăjitoare care vrea să vadă soluția undeva, să-i spună cineva soluția. Și având și lumânarea, care lumânarea este un soi de... nu știu cum să-l numesc, obiect care se folosește în adivinație sau, mă rog, are legătură cu energiile și așa mai departe, e ca și cum persoana asta se uită la lumânare și încearcă să dezlușească, pentru că din flacăra lumânării, nu știu dacă vă observați aici, din flacăra lumânării iese ca și cum așa un soi de mesaj, sau cel puțin așa îi pare acestei persoane. E ca și cum așteaptă un mesaj, un semn sau un semnal de undeva, din spiritualitate, să îi se dea un răspuns. Însă aici e vorba despre oricât te-ai chinui să cauți un răspuns în afara ta și să nu-ți asumi tu o decizie, nu-l vei găsi. Asta vrea să zic acest mesaj. Deciziile tale decid viitorul tău, nimic altceva. Eu pot să-ți dau un mesaj aici pe care tu să-l iei de bun, cumva, și să decizi în funcție de ceea ce îți spun aceste cărți. Nu e despre asta. Tu trebuie să conștientizezi că asumarea și responsabilitatea trebuie să fie a ta. Nu face ceea ce îți spune altcineva. Fă ceea ce tu crezi că e bine pentru tine. Poate are legătură cu iubirea, nu zic că nu. E aici lângă 2 osa de cupe, 2-2, din nou, insist. Și avem 6 de spade. Mesajul 6-lui de spade este toți la bord, da? Așa, cu semnul exclamării. Este timpul să scriem un nou capitol. Poate că despre asta este vorba. Tu trebuie să decizi viitorul relației tale sau viitorul acestui partener pe care îl ai, sau dacă tu vrei pe viitor să mai fii cu acest partener, că poate să existe și varianta asta, și de aia tu să fii în momentul de față într-un soi de haos mental în care nu vezi soluție, nu vezi avans și poate doar tolerezi. Poate se întâmplă ceva în relația ta și tu nu mai ești mulțumit cu partenerul de viață sau nu mai ești mulțumit cu ce se întâmplă în relația voastră. Însă aici avem un 2 de cupe. 2-ul de cupe arată că sunteți potriviți unul pentru altul. De-aia spune unii oameni sunt ca dovleacul pentru pentru condimentul tău. E un pic ciudat mesajul acestui 2 de cupe, însă vorbește despre persoane potrivite. Sunteți potriviți unul pentru celălalt. Da?
Încearcă doar să... Nu e vorba de a rupe relația, atenție, eu nu simt asta, turnul poate vorbi despre o ruptură, dar nu este vorba despre a rupe relația, este vorba despre veți reuși să depășiți acest moment, este doar un moment. Încearcă să tolerezi, dacă se poate spune așa, pentru că ești lângă persoana potrivită, însă tu va trebui să depui un efort să rescrii un nou capitol lângă acest partener. Faptul că tu trebuie să iei o decizie și să nu aștepți decizia din partea celuilalt, de exemplu, sau din partea unor prieteni care să-ți dea ție sfaturi, aici e vorba despre tu încearcă să-ți depășești anumite limitări mentale pe care le ai sau păreri haotice despre acest partener și dacă trebuie să decizi ceva, decide să avansezi lângă această persoană. Dar ca să avansați trebuie să te deschizi și tu trebuie să faci un efort să depășești anumite lucruri care s-au întâmplat între voi. Avem un 6 de spade, 6 de spade în tarotul original, să spunem așa, sau clasic, vorbește despre traume, vorbește despre un bagaj în această relație. Nu e vorba să tolerăm ce s-a întâmplat, e vorba să depășim ce s-a întâmplat și să ne găsim liniștea. Însă nu putem să depășim o situație dacă doar o păstrăm undeva într-o căsuță, da, în interiorul nostru sau în subconștientul nostru, pentru că de acolo în timp se poate transforma în ranchiună într-un fel sau altul pe partenerul de viață. Este despre bagajele pe care noi le-am adunat în timpul relației noastre, trebuiesc vorbite și clarificate ca să nu atârne cu greutate în această relație. Da. Da. La capătul cărților avem Regina de Cupe. Regina de Cupe vine cu următorul mesaj. A-ți onora emoțiile este una dintre cele mai înalte forme de îngrijire de sine. Adică dacă tu vorbești despre ceea ce simți în interiorul tău, asta înseamnă că îți accepti acele emoții, ești de acord cu ele și merită transmise ca și celălalt să vadă de fapt ce e în sufletul tău. Regina de Cupe de foarte multe ori face ce face pe plac celuilalt. E o formă de atașament bolnăvicios pe negativ în Regina de Cupe, așadar, dragii mei, nu are sens să stați, mintea este haotică și sufletul are niște emoții, da, în interiorul tău există niște emoții care nu, sau mă rog, sentimente care nu sunt, pe care nu le transmiți, probabil, taci și înghiți anumite lucruri și nu e despre asta, e despre a avansa, despre a depăși, despre a face față, dar aici e vorba despre a rescrie un nou capitol, nu e despre despărțire, nu e despre, da, vreau să se înțeleagă cu claritate, nu e despre despărțire. Hai să vedem Îngerii Iubirii. Eliberare, din nou vorbim despre eliberare, turnul, din nou eliberare, avans. Trebuie să eliberați ceva, dragii mei. Forța, cartea forței, aici prima carte ne poate vorbi de control. Eu nu știu dacă este vorba despre un autocontrol exagerat în ceea ce te privește. Nu spui ce gândești, nu spui ce simți, doar tolerezi, doar taci și înghiți și nu e ok. Avem un 2 de cupe, ești lângă persoana potrivită, de ce nu ai tupeu să vorbești și să-i spui în față, uite, asta, se întâmplă asta, părerea mea e asta. Nu vreau ca relația să se rupă, vreau ca relația să avanseze, însă ceva din trecutul nostru târâm după noi, sau poate ori tu, ori el, ori amândoi târâți ceva ce nu spuneți și nu avansează, nu se vede un avans. Despre asta este, dragii mei, eliberați-vă de ceea ce aveți în interiorul vostru.
conversație cu inima deschisă, deci nici măcar nu văzusem acest mesaj și deja ne spune ceea ce v-am transmis acum câteva secunde. Și atracție. Pentru mulți dintre voi eu cred că există acea... Dar nu vorbim neapărat de atracție, că vezi, Doamne, există pasiune, sexualitatea e ok între voi. Nu e doar despre asta. Când spunem atracție sau pasiune, nu vorbim doar despre sex, da? Aici este vorba despre îmi place, Domne, să fiu lângă tine, mă atrage felul tău de a fi, vreau să fiu cu tine. Exprimă toate lucrurile astea, spune omului ce simți pentru el. În ciuda bagajelor, deschideți-vă odată și berbecul e foarte căpos, câteodată nu te înțelegi cu el, nu scoate nimic din el. La capătul cărților avem iubire necorespunzătoare sau nu știu, e ca și cum nu te simți iubit. Aici avem atracție, este imposibil să nu existe iubire între voi, doar că este vorba despre faptul că poate tu nu te simți iubit. Dacă tu nu te simți iubit, pentru că aici am regina asta de cupe care ne dă un indiciu că în tine sunt, din punct de vedere sentimental, poate te-ai, nu știu, pur și simplu te-ai, cum se zice, că aici se zice moldeat, cum se zice în românește? Nu vine traducerea acum. Adaptat cumva, într-un fel sau altul, da? Te-ai după partenerul, după cerințele emoționale ale lui și așa mai departe, da? E ca și cum ai uitat de tine, ai fost doar pentru partener în ultima perioadă și normal că atunci când te neglijezi pe tine, ajungi să simți că nu ești văzut, nu ești iubit, nu ești... Și atunci ce facem? Ce facem? Care e cea mai bună soluție? Aici tu trebuie să știi, tu trebuie să cazi de acord cu tine, pentru că nu este suficient să gândești. Gândirea te poate duce la haos. Important e să vezi ce îți transmite sufletul tău în privința acestei persoane, relații. Da? Vorbește cu persoana de lângă tine. Spune ce vrei de la relație, spune ce simți, spune că nu te simți iubit. Vezi ce reacție are și ea, da? Această persoană mă refer. Eu nu cred că e despre despărțire aici. Pentru cei singuri, eu nu cred că sunteți în totalitate singuri. Pentru unii dintre voi există cineva în viața voastră. Însă, relația probabil că este bazată doar pe sex, pentru că aici avem sexualitate, atracție, atracția asta, pe partea asta, da? E un soi de relație haotică care nu ajunge la un alt nivel, da? Nu că e stagnantă, nu știu dacă vorbim despre stagnare. Este despre noi facem, ne vedem când o fi sau ne vedem când vrem sau nu știu, dar nu dăm pasul următor. Adică nu trecem la un pas, la un alt nivel în relație în care să zicem oficializăm, zicem că suntem iubiți oficial și așa mai departe. Nu. E un fel de, da, ne tolerăm unul pe altul, facem sex când avem chef unul de celălalt, există o afinitate între voi doi, doiul de cupe este cartea afinității între cele două persoane, poate că există, hai să spunem, unul dintre cei doi poate că vrea să ia o decizie încotro ar trebui să meargă această relație. Unul dintre cei doi probabil că vrea să
treacă la un alt nivel cu relația, însă chiar dacă au existat conversații sincere, afinitatea dintre voi doi nu este atât de mare, ci atât de puternică încât să considerați că vreți să formați cu adevărat o relație, nu știu, oficială sau o căsnicie pe viitor. S-a instalat mai mult atașamentul între voi doi și de-aia încă nu vă puteți elibera unul de celălalt. Poate că și voi ar trebui să încercați să vă iluminați într-un fel sau altul ce vreți sau cum vreți să trăiți din punct de vedere amoros. Dacă nu aveți pe nimeni în viața voastră, voi cei singuri, la voi este o luptă de a trece voi de niște limitări în ceea ce privește iubirea. Poate că încă nu v-ați eliberat de o persoană, nu v-ați eliberat în totalitate de o persoană pe care voi o credeați sau, mă rog, ați considerat-o sufletul vostru pereche. Încă nu sunteți pregătiți să faceți un alt pas în ale iubirii, ca și cum să ștergi, da? Să ștergi acea persoană, acea etapă cu acea persoană definitiv și să rescrii un nou capitol din punct de vedere amoros. Încă nu ești pregătit. Ți se cere să te eliberezi, să stai de vorbă cu tine, de ce nu? Și să, nu știu, lasă-te sau puneți intenția într-un fel sau altul să atragi persoana potrivită pentru tine. Pentru că aici mesajul ăsta cu atracție spune așa: atrage sau vei atrage iubirea romantică în viața ta când vei trăi momentul prezent cu plenitudine sau în totalitate sau în împlinire, cu împlinire, da? Poate în tine a rămas o traumă acolo, 6 de spade ne arată niște traume. Nu ai fost iubit în adevăratul sens al cuvântului sau nu ai fost, nu știu, valorat. Și poate că în tine există niște traume, încearcă să-ți rezolvi aceste lucruri, pentru că dacă nu-ți rezolvi problemele astea de, hai să spunem, de acceptare că, da, domne, așa a fost, nu știu, tu știi povestea prin care ai trecut, dacă nu ieși de acolo, dacă nu te detașezi de acea poveste, va fi foarte complicat să treci la un nou capitol în ale iubirii, da? Eliberează-te, ți se cere de 2 ori să te eliberezi. Avem pe unul aici, vorbește despre sarcină și bogăție. Atenție pentru unii dintre voi care nu vreți să rămâneți însărcinați, atenție la acest aspect. Bogăție poate vorbi despre abundență, dar abundență nu despre neapărat doar despre partea financiară sau materială, ci despre tot ce înseamnă. Tot ceea ce avem în jurul nostru este bogăție, dragii mei, doar că noi nu apreciem ce avem, nu prea apreciem. Credem că le avem așa date de-a gata, de la Doamne, Doamne. Avem logotnica, soție și compromis.
Și avem, wow, și avem și logodnicul. Deci aici vorbim despre unii dintre voi. Eu nu știu dacă pentru unii dintre voi poate fi problema unei sarcini. Ori unul vrea copil, celălalt nu vrea copil. Ori, atenție că poate exista o sarcină surpriză care probabil voi ar trebui să o luați ca pe o binecuvântare. Da? Deci aici avem ca și cum ar fi acest doi de cupe, da? Sufletele pereche. N-au ieșit niciodată în combinația asta mesajele. Logodnica, logodnicul, compromisul, avem doiul de cupe și avem și sarcina. Este foarte clar pentru unii dintre voi, atenție, dacă nu vreți copii, dragii mei, stați de vorbă, vedeți ce faceți, sau cine nu vrea copii dintre voi doi, care dintre voi doi nu vrea copii. Vedeți ce și cum. Aici avem aceste două persoane sunt în spate în aceste cărți. Ori copilul este o problemă pentru unul dintre voi și de-aia nu avansează relația voastră, ori copiii au devenit, să zicem, copilul este cheia. Pentru unii dintre voi copilul este cheia că între voi doi nu avansează lucrurile. Motivele pot fi milioane de motive pentru care copilul este nu o piedică, și nicio problemă, nu vreau să fiu înțeleasă greșit. Mărul discordiei, da? În loc să ne vedem de noi ca cuplu, copilul este în ecuație întotdeauna, da? Ori pentru că face năzbâtii și noi ne certăm ca chiori între noi doi, ori pentru că unul îl ascunde de celălalt, da? Se văd multe lucruri de genul ăsta, ori pentru că, nu știu, copilul îl iubește, îl ascultă, îl iubește, nu e impropriu spus, copilul își iubește părinții în egalitate, însă, în mod egal, însă îl ascultă pe unul mai mult și pe unul mai puțin și atunci, din nou, mărul discordiei vine de la copil. Deci aici vorba despre ce legătură are sau de ce băgăm copilul în ecuație. Hai să vedem cum facem să ne rezolvăm problemele de cuplu fără să mai aibă alte energii din exterior, nici măcar copilul sau copiii, să mai aibă efect asupra mersului relației noastre, da? Mersul relației noastre. La capătul cărților avem lupul, vi se cere inteligență, da? Și lupul știm că este, hai să spunem, figura alfa, într-un fel sau altul, este conducătorul unei cete, nici nu vine altă traducere, dragii mei, aici în spaniolă e manada, habar n-am, vin numai în spaniolă cuvintele, însă este vorba despre un grup de lupi are nevoie de un alfa ca să poată să funcționeze bine. Probabil că n-ar strica ca tu să-ți asumi acest rol alfa în care să fii inteligent și să pui problema pe masă în acel mod de inteligență ascuțită, într-atât încât celălalt să înțeleagă ce se întâmplă și cum să rezolvați problema și mai ales dacă este vorba despre mărul discordiei între voi are legătură cu copilul. Nu știu ce să zic. Mai departe, hai să vedem ce mesaje mai avem pentru voi. Foarte interesant. Întotdeauna este posibil să rescriem istoria, da, sau povestea. Avem cumva același mesaj care se repetă sau contextul este același. Aici spune este timpul să scriem un nou capitol, ca și cum morții cu morții, vii cu vii, trecutul cu trecutul, ducă-se, hai să vedem ce facem cu viitorul, da? Și aici spune, întotdeauna este posibil să rescriem povestea. Deci, mie îmi sună același lucru, îmi sună același lucru, da? Același mesaj. Avem eliberează-te de vinovăție. Dragii mei, voi știți cu ce vă simțiți vinovați? Ori față de voi, ori față de celălalt, ori față de relație, ori față de copii, ori față de... voi știți. Dar eliberați-vă. Avem
E al treilea mesaj de eliberare. Eliberați-vă inclusiv de vinovăție, aș spune. Inclusiv de vinovăție. Meriți zahăr, nu sare. Bineînțeles, toți merităm mai mult dulce în viața noastră decât sărat. Bagă-ți în cap chestia asta, rămâi pe frecvența asta, meriți să fii fericit, meriți să vezi un avans. Și din nou un mesaj de eliberare, dragii mei. Aici avem... Această femeie este o femeie, imaginea unei femei îmbrăcată în pare o rochie foarte elegantă, ca și cum ar fi rochie de mireasă. Da. Este în fața unui copac, pe cap, acum văd, e prima oară când îmi atrage atenția acest mesaj, pe cap are o bentiță neagră, nu știu dacă se vede de la distanța asta, dar voi puteți mări imaginea. Are o bentiță neagră, copacul este în flăcări, ceea ce ne poate arăta faptul că într-adevăr a existat o suferință, ceva s-a pierdut. Negru poate să ne, bentița de pe cap ne poate vorbi despre un doliu. Putem să vorbim despre faptul că poate unii dintre voi, nu știu, poate fi pierderea unui copil aici. Sau a unei sarcini sau a mai multor sarcini care a făcut ca relația voastră să devină mai problematică, într-un fel sau altul. Da? Pentru că suferința fiecăruia dintre voi poate este diferită sau fiecare simte, bineînțeles, diferit. Și aici este vorba despre, ok, lasă-l să plece. Din nou un mesaj de eliberare. Dacă vorbim despre pierderea sarcinilor sau pierderea unui copil, probabil ați plâns suficient. Asta poate vrea să ne spună. Dezleagă-te de acel sentiment de uniune cu acel copil mort. Poate pare rece mesajul, însă e nevoie să avansați. Să treceți la un alt capitol în viața voastră, dragii mei, eu nu pot să spun altceva. Nu pot să spun altceva. Dacă nu e vorba despre o sarcină, poate fi vorba despre, inclusiv despre cei singuri care încă nu v-ați eliberat de imaginea fostei persoane din viața voastră. Eliberați-vă de ea, ați plâns suficient, nu are rost să prelungiți doliul, cam asta simt să transmit, nu mai am altceva pentru voi, wow! Vă pup, ne vedem, dragii mei, data viitoare, ceau!